Am să încep întâi prin chestiunile de ordin personal. În această campanie, în mod repetat, atât candidatul PSD, cât și politicieni din același partid au proferat tot soiul de amenințări. După ce își termină mandatul, Băsescu la pușcărie, spre exemplu. Asta e casa lui Băsescu și nu i-o dau. Sau afirmații legate de familia mea. Aș vrea să le dau un răspuns scurt și sec pe aceste teme. În ceea ce privește amenințările cu pușcăria, sunt specifice politicienilor din anii 50, pe vremea când Ana Paucăr domnea prin România. Și văd că le-a preluat și candidatul PSD la președinția României. Ce pot să-l asigur este că în toată activitatea mea nu va găsi încălcări de lege. De asemenea, în ceea ce privește mult discutata casă, nu am cerut nicio locuință anume. Unui fost președinte, conform legii, trebuie să îi se asigure o reședință în care să îi se poată asigura și paza. În ceea ce mă privește, n-am cerut decât aplicarea legii. Iar dacă Victor Viorel Ponta nu vrea să o aplice legea, este problema lui, nu stau cu căciul la mână la un plagiator. Apropo de jignirile pe care mi le-a adresat în această campanie, vreau să știți că mențin punctul de vedere că atunci când este față în față cu mine, e ca un pisicuț. Cum ajunge în fața unui microfon sau la o televiziune, devine erou. În acest sens, după ce se termină conferința de presă și după ce vom face transcriptul acestei declarații, veți găsi pe Facebook-ul meu un filmuleț. Să vedem cum e pisicuțul.